Salutare, prieteni! Bine v-am regăsit și astăzi o să vă arăt colecția mea de ponei din My Other Pony și din lumea cealaltă. Primul este Pinkie Pie, o vedeți? Îmi place foarte mult. Ea nu știu de ce are aripi, vedeți aici? Parcă ar fi aripi miștorate și cornul ca prințul Caden, vedeți? Vocalizează! Are ochi foarte frumoși și îmi place foarte mult. Ea are părul roz, nu are copitele pictate. Stați, vedeți? Și eu am făcut un castel, vedeți aici? Mi s-a stricat un pic acolo. Știu, am pispre. Al doilea este Rainbow Dash. Nu știu de ce arată așa. E foarte drăguț. O vedeți acolo pe prințesa Caden? O vedeți? Vedeți acum? Nu are semn drăguț, vedeți? Vezi, nu are nicăieri, știți? Dar nu știu de ce. Următorul este... Scuzați-mă că l-am doborât. Poneiul de la Belle, dar eu vreau să-i zic Fluttershy. Ea are un lanț cu trandafir, doi pantofiori. Ea n-are copitele pictate, vedeți? Are o coroniță. E ca mizerie în camera mea și nu mai găsesc coroana lui Caden, să o vedeți acolo. Imediat ajung și la cadența. Următorul este Rarity. Stați un pic. Vin imediat. Stați un pic. Să pun cartea asta aici și să stă telefonul. Cred că din imediat că mă stă pe Rarity, camera fratelui meu. Știți? Timbar, 100% șapte, produs în România. Găsește codul aflat sub etichetele promoționale Teddy, înscrie-l pe teddy.ro și poți câștiga mii de premii garantat. Vezi cum devine realitate ce te-ai imaginat și hai cu mine în lumea magică a lui Teddy. Pomber! Îmi dați și mie Pomber, vă rog? Sigur, mami, sau poate nu. Ok. Mami! Mulțumesc! Pomber! Ursuleț cu gust de joacă! În fiecare zi, bucură-te de un moment doar al tău, cu gelul de duș Nivea Creme Care. Atât de hrănitor, atât de delicat, cu parfumul unic Nivea Creme. Descoperă cea mai delicată îngrijire cu gelurile de duș cremoase de la Nivea. Anul acesta, vacanța în vară va fi super distracție și super fun la Sonic Club, primul club de vacanță al tuturor copiilor din România. Suricatul Cristian Tur au pregătit surprize, petreceri, jocuri, premii, dansuri și multă fărăceală în piscină și pe tobogane, la cele mai tare hoteluri din Turcia și Grecia. 7 zile de aventuri și amuzament non-stop, alături de prietenii tăi și de animatori români de la destinație. Va fi o vacanță pe cinste. Cu
colecționează cu Mega Image toate personajele Disney din Super Freeze 2. O mulțime de eroi și zâne zburătoare sau o echipă super tare, ca în Dutropolis, despre care știu precis că la cinema. Te-am zis, nu sunt normale.